Dragi frați și surori, chiar dacă n-am acceptat așa chiar din tâi venirea aici, trebuie să știți că am venit cu drag și cu bucurie. Vă prețuiesc, vă iubesc pe dumneavoastră și prețuiesc Biserica lui Hristos, pentru că e Biserica lui Hristos. Mulțumesc pentru invitație și întotdeauna m-am bucurat împreună cu voi și credem că și în seara aceasta Dumnezeu din ceruri va avea milă de noi. Frați și surori, inima mea e plină de bucurie că întotdeauna, fie că sunt la Bistrița, fie că sunt aici la Cluj, eu cred că întotdeauna Dumnezeu lucrează. Am și în seara aceasta așteptarea aceasta și am avut-o la timpul de rugăciune și cred că rugăciunea care am înălțat-o de aici, de pe bancă, cred că e în atenția lui Dumnezeu și rugăciunea care ai spus-o de la balcon, de unde te afli, e în atenția Dumnezeului nostru mare și puternic. Și Biblia spune că Dumnezeu nu ne socotește rugăciunea nevoiașului. Dumnezeu are milă de noi și Dumnezeu ne binecuvântează. Așa că din toată inima îl binecuvântăm pe Domnul. Mă alătur și eu corului și într-una din strofe, la ultima cântare, spuneau frații cumva privim cu îngrijorare când cerul se îngrămădește cu nori sau se umplu cu nori. Și întotdeauna când cerul vieții se întunecă, în momentele acelea e foarte dificil. În această seară Dumnezeu mi-a pus pe inimă să aduc înaintea Bisericii Betania un om care pentru multă vreme a avut cerul vieții nu senin, foarte senin. Era senin pentru că era împărat, pentru că orice dorință ar fi avut-o se putea îndeplini foarte repede și foarte ușor. Dar dintr-o dată cerul ăla foarte senin s-a întunecat, s-a umplut de nori. Așa că haideți să stăm cu toți ridicați și cu drag să ascultăm cuvântul bun al lui Dumnezeu. Isaia, capitolul 38, pagina în Biblie, 711. Isaia, capitolul 38, vom citi primele 5 versete și apoi vom continua cu versetul 9. Că în urma celor întâmplate, omului Dumnezeu Ezechia compune o cântare și aceasta o găsim începând cu versetul 9, dar citim și primele 5 versete. Isaia 38. În vremea aceea, Ezechia a fost bolnav pe moarte. Prorocul Isaia, fiul lui Amoț, a venit la el și i-a zis, așa vorbește Domnul, puneți în rânduială casa, căci vei muri și nu vei mai trăi. Ezechia s-a întors cu fața la perete și a făcut Domnului următoarea rugăciune, Doamne, adu-ți aminte că am umblat înaintea ta cu credincioșie și inimă curată și am făcut ce este bine înaintea ta. Și Ezechia a vărsat multe lacrimi. Atunci cuvântul Domnului a vorbit lui Isaia astfel, du-te și spune lui Ezechia, așa vorbește Domnul Dumnezeul tatălui tău David, am auzit rugăciunea ta și am văzut lacrimile tale. Iată că voi mai adăuga încă 15 ani la zilele vieții tale. Cântarea lui Ezechia, împăratul lui Iuda, cu prilejul bolii și însănătoșirii lui. Ziceam, în cei mai buni ani ai vieții mele trebuie să mă duc la porțile locuinței morților. Sunt pedepsit cu pierderea celorlalți ani ai mei care mai rămân. Ziceam, nu voi mai vedea pe Domnul, pe Domnul în pământul celor vii. Nu voi mai vedea pe niciun om în locuința morților. Locuința mea este luată și mutată de la mine ca o colibă de păstori. Îmi simt firul vieții tăiat ca de un țesător care mă rupe din țesătura lui. Până de seară îmi vei pune capăt. Am strigat până dimineața ca un leu îmi zdrobise toate oasele, până de seară îmi vei pune capăt. Ciripeam ca o rândunică, croncăneam ca un cocor și gemeam ca o porumbiță. Ochii-mi priveau topiți spre cer. Doamne, sunt în necaz,
Ajută-mă! Ce să mai spun? El mi-a răspuns și m-a ascultat. Acum voi umbla smerit până la capătul anilor mei, după ce am fost întristat astfel. Doamne, prin îndurarea Ta se bucură omul de viață, prin ea mai am și eu suflare, căci Tu mă faci sănătos și îmi dai iarăși viața. Iată, chiar suferințele mele erau spre mântuirea mea. Tu ai găsit plăcere să-mi scoți sufletul din groapa putrezirii, căci ai aruncat înapoi a Ta toate păcatele mele. Căci nu locuința morților te laudă, nu moartea te preamărește, și cei ce s-au coborât în groapă nu mai nădăjduiesc în credincioșia Ta, ci cel viu, da, cel viu te laudă, ca mine astăzi. Tatăl face cunoscut copiilor Săi credincioșia Ta. Domnul m-a mântuit. De aceea, în toate zilele vieții noastre, vom suna din coardele instrumentelor noastre în casa Domnului. Amin. Vă rog să vă reașezați. Pasajul din seara aceasta are de-a face și ne vorbește despre un om cu totul și cu totul deosebit. Un împărat, împăratul Ezechia, care a avut o perspectivă extraordinară. Și în 2 Împărați, capitolul 18, Biblia, în primele 5 versete, spune câteva lucruri foarte importante despre împăratul Ezechia. Și acolo se găsește scris că omul acesta, la 25 de ani, ajunge împărat. Ce ți-ai putea dori mai mult ca la 25 de ani să fii împărat? Auzi, să fii președinte sau ministru sau prim, adică sunt lucruri care nouă ne sunt imposibile. Dar omul acesta, la 25 de ani, ajunge împărat. E grozav lucrul ăsta. Dar mai spune Scriptura că nici înainte de el și nici după el n-a fost altul ca Ezechia. N-a fost altul ca Ezechia. Lucruri extraordinare care se pot vorbi despre omul acesta. Dar, frați și surori, așa, dintr-o dată, așa cum era el pe scaunul lui de domnie, că nu există scaun mai sus, mai înalt, ca scaunul împăratului. Vă amintiți că Dumnezeu îl rânduiește pe Iosif în Egipt să ajungă foarte sus, să ajungă prim-ministru. Și, într-adevăr, Dumnezeu îl pune pe un scaun foarte înalt. Ei, faraon, când îi spune, uite, Iosif, te înalți, te pun mare în Egipt, îi spune, un singur scaun va fi peste scaunul tău și ăsta este scaunul împăratului. E normal lucrul acesta. Și dintr-o dată de pe scaunul lui, dragii mei, când avea bună vizibilitate, știi cum e, când ești într-un hău, când ești într-o groapă, de acolo n-ai ce vedea. De asta când suntem în văi adânci, nu mai avem nădejde, când se întunecă cerul, nu mai putem privi poate frumusețea lui Dumnezeu, nu mai avem acea încredere, acea nădejde și acea speranță. Și dintr-o dată omul lui Dumnezeu, Ezechia, de la înălțime, unde avea bună vizibilitate, într-o zi Dumnezeu îngăduie și îl aduce în fața unui perete. De acolo, de pe scaunul lui de domnie, Dumnezeu îl aduce în fața unui perete. Și când ai perete în față, ce mai poți vedea? Dacă până mai ieri, mai alaltă ieri, ai avut așa o bună vizibilitate, oriunde te uitai, în dreapta, fie în stânga, fie în față, toate lucrurile erau clare, le vedeai foarte bine. Și dintr-o dată îl găsim pe împărat cu fața la perete, spunând, Dumnezeule, dacă n-ai milă de mine, mor. Dumnezeu l-aduce în fața unui perete, dragii mei, nu cu alt scop, decât să vadă frumusețea și să vadă slava lui Dumnezeu. Nu știu dacă tu te confrunți, poate ai avut în viață zile atât de frumoase, zile atât de bune, când totul a mers bine, când totul a fost foarte senin.
Și posibil în anumite zile, în anumiți ani, Dumnezeu să te fi adus într-un asemenea moment când n-ai mai văzut de-a dreptul da nimic, dragii mei. N-a vrut Dumnezeu altceva decât atât să-L vezi pe El și puterea Lui la lucru. Binecuvântat să fie Domnul! Pentru că până aici, până la evenimentul acesta, Ezechia are despre el, pentru că zice și Scriptura, o părere grozav de bună. Și uitați, când Ezechia compune cântarea, acum trecem la partea a doua, versetul 9 și versetul 10, spune: când Ezechia compune cântarea aceasta cu prilejul bolii și însănătoșirii lui, el zice: în cei mai buni ani ai vieții mele trebuie să mă duc la porțile locuinței morților. Ezechia a simțit că vremea asta bună sunt cei mai buni ani ai vieții lui. Tocmai de aceea, dragii mei, mesajul care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă în seara aceasta, l-am intitulat Cei mai buni ani ai vieții. Cei mai buni ani ai vieții. Dar dacă v-aș da un creion în seara aceasta și o foaie, cum ți-ai putea creiona cei mai buni ani ai vieții? Cum i-ai putea descrie? Acum trebuie să vă mărturisesc, copilăria mea a fost foarte frumoasă. Că a fost copilăria mea. Și mă uit cu drag în spate. Dar când eram copil, știți care a fost sentimentul meu? Că mi-a fost greu. Eram copil, spuneam copiilor mei. Veneam de la școală, trebuia să mă schimb de hainele de școală și l-a căpălit și l-a greblat și la toate muncile agricole. Veneam seara, făcea mama câte o mămăligă cu brânză, mai curgea un soarea pe masă, trebuia să dea cu o... Nu erau la vete atunci, un prosop din ăla, mai să păta și coperta la caiet și apoi până târziu, uneori nu era curent, la lompaș și trebuiau făcute teme. Dar era în mine, în inima mea ceva și am zis, nu-i nimic, am zis eu. Voi crește mare și îmi va fi bine în viață. Așa eram copil și mă uitam la viitor. Și am zis, nu-i nimic, mamă, nu-i nimic, voi crește, dar aveam dorința asta că peste ani îmi va fi bine în viață. Ca mine, probabil că sunteți și dumneavoastră când erați undeva în trecut și ați avut greu în viață și ați privit spre viitor și ați zis, nu-i nimic, va trece și greu ăsta. Va veni o zi când îmi va fi mai bine în viață. Pentru că avem în noi o dorință care tânjește după bine. Nu-i om aici care să zică, auzi, eu am bine destul, mai vreau și greu. O singură experiență am avut la Biserica Sfânta Treime. Să nu mă zici. Avem aici și bistrițeni. Am pus la rugăciune pe un frate deosebit, un om al lui Dumnezeu care echilibrat, un om pocăit, întotdeauna spune ceva din partea lui Dumnezeu. Dar într-o seară pe mine, pur și simplu m-a surprins intervenția lui. A fost pus la rugăciunea pentru cauze, pentru bolnavi. Acum vedeți dumneavoastră, când ne rugăm pentru bolnavi, păi cerem de la Dumnezeu vindecare, cerem har, ca Dumnezeu să fie alături de noi și să ne binecuvânteze. Și fratele nostru s-a ridicat și a zis, fraților, uitați, suferința ne formează. Și bine o zis la început. Zice, fraților, suferința ne formează. Și a început să zică din viața lui cum suferința i-a făcut bine în viață, l-a maturizat, e drept, l-a smerit, dar toate astea l-au dus la Dumnezeu. Și dintr-o dată fratele nostru a zis, frate, pentru că tot, uite, suferința ne face bine, zice, în seara asta, nu ne rugăm pentru bilete, ne rugăm, zice, un pic altfel, ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea necazuri. Că a zis, necazuri ne prind bine în viață. Acum, de obicei, biserica noastră, mai ales la ultima rugăciune, vuiește. E o biserică care are inimă pentru cei necazi. Ne rugăm uneori cu lacrimi și tânjim. Dacă cineva e bolnav sau se întâmplă ceva, biserica într-adevăr se roagă. Dar, frați și surori, la rugăciunea aia când ne-o îndemna fratele să cerem de la Dumnezeu necazuri, am fost ca baptiștii. N-am auzit pe nimeni să zică, Doamne, dă-mă! Eu vă spun, și ce am făcut? Eu m-am pus pe genunchi, eu am crezut că la urmă va schimba cumva, numai așa ne provoacă și după aia ne va duce iară cumva la bine. Dar așa ne-o lăsat. O zis să ne rugăm să ne dea Dumnezeu necazuri. Eu m-am pus pe genunchi,
Și am zis, Doamne, eu nu pot să-ți cer necazuri, că am destule. Chiar așa am spus. Am fost cu inima foarte deschisă și am zis, Dumnezeule, nu-ți mai cer. Era și o perioadă în care, har Domnul, aveam destule. Am zis, nu-ți cer, dar dacă mai dai, ajută-mă să le duc. Că nu le pot. Nu le pot duce nici pe care le am acum. Și am plâns înaintea lui Dumnezeu. Am zis, tu le vezi și le știi. Dacă n-ai fi tu lângă mine, dacă nu le-ai duce tu, nici pe asta nu le-aș putea duce. Cum aș mai putea să cer altele? Dar am zis, dacă vei mai gândi că o să mai prindă bine un anumit lucru, am zis, Dumnezeule, du-mi-le tu, vino alături de mine. Acum, asta spuneam, noi suntem oamenii care vrem bine în viață, nu vrem necazuri, măcar că, bine o zis frate la început, și necazurile pot lucra spre bine, dar nu le cerem. Nu cerem încercarea, nu cerem suferința. A, acum, după ce a trecut suferința, zic fraților, așa a fost de fain în suferință. Ne-o căuta frate la spital, s-o ruga. Am văzut pe Domnul, s-a coborât un frate, zice, frate, zice, în spital, s-a coborât Dumnezeu lângă mine. No, pe asemenea, experiențe grozave. Dacă nu ești în spital, poți să zici slavă Domnului. Nu mai poți să zici. Sau zicem, dar așa mai, ca bolnavi, mai așa cum, no. Dar, dragii mei, există în noi ceva după bine. Acum, revin la pasajul ăsta unde zice, în cei mai buni ani, cum ți-ai putea tu creiona anii tăi, că erai undeva și ai zis, îmi va fi bine în viață? Cum ți-ai putea creiona cei mai frumoși, cei mai buni ani ai vieții tale? Ei, în această seară, aici în Cuvântul lui Dumnezeu, găsim, pentru că Biblia ne descrie cei mai buni ani. Ezechia a crezut că cei mai buni ani când îi pe tron, că e tânăr, la 25 de ani împărat, că vrea ceva și toate lucrurile vin foarte rapid, dar zice el, în cei mai buni ani era să mor. Acum, vedeți dumneavoastră, așa cum spunea fratele Vasile, vin sărbătorile. Și vă spun, astea sunt grozave zile de rugăciune. De ce? Mulțumim lui Dumnezeu pentru tot anul, măcar că ar trebui să mulțumim în fiecare zi, că, așa cum zice, numai prin îndurarea ta se bucură omul de viață. Și ar trebui zi de zi, dar ultimele zile, într-adevăr, sunt speciale. Apoi, dacă ne ține Dumnezeu în viață, vine 1 ianuarie. Eu mă aduc aminte și la noi, am fost dimineața, seara, la Biserica Sfânta Treime. Trebuie să vă mărturisesc, cu o inimă smerită, am stat și am zis, Dumnezeule, uite anul ăsta, și am spus lui Dumnezeu o listă pe care o aveam înaintea Lui. Și trebuie să vă mărturisesc, Dumnezeu a luat aminte la lista cu care am venit în fața Lui, că-i Dumnezeu bun. Și dimineața și seara am avut așa o listă lungă pentru mine personal, pentru familia mea, pentru Paula, pentru copii. Anumite lucruri care le-aș fi vrut din mâna lui Dumnezeu. Și binecuvântat să fie Dumnezeu, că numai El ni le dă mărire lui Dumnezeu. Dar, dragii mei, cum ar fi să vin acum pe 1 ianuarie de mă ține Dumnezeu în viață și să zic, Doamne, uite, mai am o listă, am văzut că m-ai ascultat anul trecut, Doamne, uite, mai am o listă înaintea Ta. Și să zică, Domnul Victor, te ascult, uite, îți dau cel mai bun an, 2018 va fi cel mai bun an din viața ta. Dar să zică Domnul așa, auzi, dau o singură condiție. Colo pe la jumătatea anului, te iau și te duc acasă. Vei muri. Știi ce aș spune? I-aș spune, Doamne, lasă-mă cum a fost anul trecut, că tot mai bine a fost. Nu mai vreau nici pâine mai bună, nici mașină mai bună, auzi, nu mai vreau nimic. Lasă-mă cum a fost. Păi degeaba aș avea pâine mai bună și în luna iunie trebuie să mor, nu? Păi nu, mai bine nu mai mănc pâine în veci. Nu mai vreau, dar vreau viață. Ei, Ezechia zice, uite-s cei mai buni ani, dar dintr-o dată își dă seama că nu-s cei mai buni ani, că era să piară, să moară. Măcar că moartea nu-i cea mai rea. Știm lucrul ăsta. Despărțirea e dureroasă, dar are Dumnezeu planurile Lui. Dragii mei, în această seară, Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, ne descrie care sunt cei mai buni ani. Și știu că în inima mea și în inima ta există dorința după mai bine. În primul rând, cei mai buni ani din viață, găsim aici în Cuvântul lui Dumnezeu, sunt anii în care, frați și surori, dragi oameni al lui Dumnezeu, sunt anii în care păcatele noastre, păcatele tale, sunt iertate.
ăștia sunt cei mai buni ani. Și uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Versetul 17. Iată, chiar suferințele mele erau spre mântuirea mea. Tu ai găsit plăcere să-mi scoți sufletul din groapa putrezirii? Și apoi spune Ezechia, căci ai aruncat înapoi a ta toate păcatele mele. Cei mai buni ani din viață nu sunt anii când ești în bună vizibilitate, când ești sus și vezi bine. Nu când ești împărat, nu când lucrurile merg bine în viață. Cei mai buni ani din viață sunt anii în care ai iertarea lui Dumnezeu, mărirea lui Dumnezeu. Am văzut oameni pe care ai putea descrie ca oameni fericiți și erau foarte nefericiți, pentru că erau dominați de ceea ce se cheamă fără de lege, de ceea ce este păcat. Dragii mei, cei mai teribili ani din viață sunt ani în care să avem binecuvântări materiale, o pâine bună, dar în viața noastră să fie păcat. Cei mai buni ani ai vieții sunt anii în care păcatele noastre sunt iertate. Știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu și vă citesc cu drag cuvântul ăsta, că îmi place. Psalmul 32 spune așa, ferice, auzi? Ferice. De cine e ferice? Pe cine ai putea să fericești în Cluj? Ai zice, pentru că, eu vă spun, eram tânăr și am zis, dom'le, fericiți sunt oamenii care au. Da, unii sunt și fericiți. De exemplu, vă spuneam acum din copilăria mea, n-am venit să mă plâng la Cluj, că v-am zis, am fost binecuvântat de Dumnezeu. Dar eram în momente când eram la tânăr, eram la coasă. Îmi luam eu apă cu mine într-o deaia mare, dar într-o zi de aia foarte călduroasă, ți-o consumai, după masă nu mai aveai apă. Aveam locuri unde nu găseai fântână. Eram așa de însetat cu buza și cu gura, așa de uscată, încât am găsit într-o urmă de bivol, într-o groapă mică, un pic de apă. Știți ce am făcut? Am nu aș mai face nici să mă bateți. M-am pus acolo. Deasupra era așa un fel de... Am dat-o la o parte, mi-am băgat buza și am tras o gură, că am crezut că mor de sete. Am mai crescut câțiva ani și aud că cineva vine la Bistrița și cumpără lacul nostru din Bistrița. L-a cumpărat. O da pe el 5 milioane de euro. Nu, acum închipuiți-vă care era mai fericit. Ăla care a băut apă din groapă, din urmă de bivol, sau ăla care are 5 milioane de euro și are lac. Ce să vorbești? Mă închipui în biroul lui, apă plată, nu mai sucă, sucul nu e mai bun acum. Apă plată, apă... Nu știu mai știu de care. Păi, dragii mei, ai zice... Și am zis, mă, uite-mă ce oameni fericiți! Și știți care a fost marea nenorocire când am auzit omul ăsta și-a luat viața zburând în avion și-a luat viața, zburând dintr-o țară caldă, într-o altă țară caldă. La noi era iarna în România și el zbura cu mândra și-a lăsat familia, au divorțat și era cu mândra, zbura dintr-o țară caldă în altă țară caldă. Ce n-a avut? Știi ce n-a avut? N-a avut păcate iertate. Era plin de păcate. În viața lui era mizerie. Și tocmai lucrurile astea le-au dus, dragii mei, până acolo să-și ia viața. Pentru că zice Biblia, ferice, puneți din nou, vă rog frumos, Psalmul 32. Ferice, de cine ferice? De cel cu fără de legea iertată și de cel cu păcatul acoperit. Care sunt oamenii fericiți în Cluj sau la Bistrița? Sunt oamenii care au fără de legea, care au păcatul iertat, mărire lui Dumnezeu. Dacă în inima ta în seara aceasta există o durere ascunsă, provocată de păcat, că, frați și surori, poate o minciună care ai spus-o, te-ai scăpat. Și apoi nopți nedormite. Știi ce zicea David? Păcatul meu stă necurmat înaintea ochilor mei. Adică dacă mă uit în partea altă, păcatul vine și nu scap de el. Oriunde mă uit, zice, păcatul stă necurmat înaintea ochilor mei. Dacă în această seară, dragi frați, surori, dragi prieteni, dragi tineri, dacă există un păcățel care vă chinuie,
Nu suntem doar la un program în seara asta. Suntem aici că cel care iartă păcate e Dumnezeu și în Betania în seara asta, mărire lui Dumnezeu. Pentru că fericit este omul care are păcatul iertat. Orice am avea în schimb, dragii mei, nu ne poate ferici. Da, Biblia spune de plăcerea de o clipă a păcatului. Dar acum deschidem Scriptura la Psalmul 38. Este experiența omului lui Dumnezeu, David, care a trecut prin groapa aceasta adâncă și tragică a păcatului. Psalmul 38 cu versetul 3. Vine omul ăsta și să deschide înaintea noastră, să mărturisește, să spovedește și spune așa: n-a mai rămas nimic sănătos în carnea mea. Nimic sănătos în carnea mea. Dar, dragii mei, am o întrebare. Ce fel de boală poate fi asta să nu mai fie nimic sănătos în trupul tău? Că grea poate fi. Eu am avut o experiență și vă mărturisesc că, într-un fel, m-au deranjat un pic copiii, pentru că întotdeauna când mergeau la portbagaj, întotdeauna luau portbagajul și îl trântea. Cred că nimeni bun nici telescopul să amortizeze bine, dar când lăsa portbagajul, zici că praful făcea, mai ales că o ială s-o strica, s-o dus. Și le-am spus: dragi copilași, nu mai faceți din astea, lăsați-l frumos. Și acum eu, ca tată, după ce le-am spus cum să facă, am vrut să le și arat. Și eram cu ei, eram aproape de biserica noastră. Și acum, ca să le demonstrez tacit, eram cu mâna pe portbagaj. Și ca să le arat cum să închide portbagajul, am zis: nu-l las de sus. Am băgat degetul și mâna și l-am lăsat. Numai că eram preocupat să arat cât de bun profesorul îți de închis portbagaje, mi-a rămas degetul acolo. Și am dat. Păi cât îți de mare, frate, am fost cu degetul în gură, nu mai puteam de durere, mi s-a învidețit, mi-a căzut unghia până în final. Dar n-am mai putut de durere. Și am zis: cum? Pentru o unghie? Pentru un deget? Păi iartă-mă, dar mai am patru. Mai am cinci din coace. Dar o unghie, simțeam că îmi bate ceva în cap, în minte. Simțeam așa un puls în mintea mea. Nu mai puteam. No, un om mare, să vezi cu degetul în gură, să vezi că nu mai poate de durere. Pentru ce? Pentru o unghie. Adică am o unghie bolnavă și o mare. Nu mai pot de durere. Dar vine omul ăsta și spune: la mine baiu e mai mare. Nu-i vorba de unghie. Zice el: n-a mai rămas nimic. Auzi? Nimic sănătos în carnea mea. Dar ce boală poate fi asta să îmbolnăvească tot trupul, nu doar o unghie sau un picior sau o mână? Și uitați ce spune Biblia. Nu mai este nicio vlagă în oasele mele, în urma păcatului meu. Căci fără de legile mele se ridică deasupra capului meu, sunt ca o povoară grea, sunt prea grele pentru mine. Oameni buni, păcatul o vreme l-ascunde foarte bine. Și păcatul, probabil o zi, probabil două, nu apasă foarte tare. Dar zice David aici: fără de legile mele se ridică deasupra capului și spune: sunt prea grele pentru mine, nu le mai pot duce. Știți că sunt oameni care din cauza păcatelor ajung până să-și piardă și mintea? Se întâmplă și lucrul ăsta. Și zice: e prea greu pentru mine păcatul meu. Și apoi David vine înaintea lui Dumnezeu și se mărturisește, este tot Psalmul 38, dar în versetul 18 zice: îmi mărturisesc fără de legea pentru că mă doare de păcatul meu. Dragii mei, cei mai buni ani ai vieții sunt anii în care avem păcatele iertate. Omul ăsta a spus: am fost foarte nefericit. Am fost foarte nefericit. Pentru că păcatul a adus durere în toată inima mea, în tot trupul meu. Dar cea mai bună veste în seara aceasta, dragi frați și surori, dragi tineri, dragi prieteni, știți că păcatul se poate curăța, se poate duce? Păcatul se poate duce. Fapte, capitolul 3, cu versetul 19. Un cuvânt deosebit de la Dumnezeu pentru noi. Uitați ce spune Biblia. Pocăiți-vă, dar, și întoarceți-vă la Dumnezeu. Dacă sunteți unii care încă nu v-ați pocăit și poate vizitați Biserica Betania, da, pe
bună dreptate te întreb, dar de ce să mă pocăiesc? De ce să fiu ca voi pocăiții? Uitați de ce, dragii mei, pocăiți-vă dar și întoarceți-vă la Dumnezeu pentru ca să vi se șteargă păcatele și să vină de la Domnul vremuri de înviorare. Vremurile de înviorare nu vin când e pizza pe masă. Vremurile de înviorare nu vin când e masa îmbelșugată. Mulțumim lui Dumnezeu pentru toate binecuvântările Lui. Că pâinea de la Dumnezeu vine, dragii mei. Îi har de la Dumnezeu. Dar nu înseamnă belșug când masa e îmbelșugată. Nu înseamnă înviorare când avem lucrurile materiale. Mulțumim lui Dumnezeu pentru ele. Dar spune Biblia, vremurile de înviorare vin când păcatele noastre sunt iertate. Și cum le iartă Dumnezeu? Pocăiți-vă dar și întoarceți-vă la Dumnezeu pentru ca Dumnezeu să șteargă păcate. Eu cred că în această seară, dacă în inima ta, numai Dumnezeu știe inima ta, există un mic, nu trebuie să fie mare păcăț, mare păcat, un păcățel, cum zicem noi, dar ceva care te poate despărți pentru totdeauna de Dumnezeu. Știți ce spune Dumnezeu în seara asta? Poți pleca de aici un om fericit. Un om cu adevărat fericit. Pentru că fericiți sunt oamenii care au păcatele iertate. Și cred din toată inima că în seara aceasta Dumnezeu din ceruri iartă păcate. De-aia suntem aici. În al doilea rând, frați și surori, cei mai buni ani din viață, da, spuneam, sunt anii în care păcatele sunt iertate. Dar în al doilea rând, cei mai buni ani din viață sunt anii în care suntem dependenți de Dumnezeu. Anii în care suntem dependenți de Dumnezeu și de mila lui Dumnezeu. Uitați ce spune el. În acest pasaj, în Isaia, capitolul 38, spune cu versetul 14. Isaia 38 cu 14. Ciripiam ca o rândunică. Uite ce poveste are împăratul. Zice, croncăneam ca un... Știți că întotdeauna președinții de state au discursurile scrise de consilieri. Unii și le formulează ei, dar în general nu merg în fața presei, în fața mass mediei, așa numai de capul lor. Au discursuri, uitați-vă, foarte bine articulate. Foarte bine articulate. Că întotdeauna, dacă nu spune ce trebuie, presa e pe el, îl interpretează. Și atunci fiecare discurs, fiecare cuvânt e bine articulat. No, omul ăsta zice, am ajuns vremea, și era împărat, era președinte. Zice, am ajuns să croncănesc? Auzi, cum adică împărat? Să croncănească? Păi eu venind de la țară și am început să predic. Mai mergeam și la câte o biserică de oraș. Dar vă spun, atâta necaz am avut, pentru că oricât îmi căutam cuvintele, mai dădeam câte un cuvânt care frață își dădeau seama că-s de la țară. Și aia de la țară știți cum li se zice? De ce? Pentru că, domnule, asta sunt eu, ce să faci? Nici mai bun, asta e fratele Victor. Dar omul ăsta care, dacă vreți, este în fruntea unei țări, îl trece Dumnezeu printr-o vale foarte adâncă. Că nu mai poate ține discursuri. Ba zice, am ajuns să croncănesc. Acum că vine fratele Victor să mai împleticește în vorbire, mai scapă un cuvânt. Păi, sunt prietenul vostru, nu? Doar vorba aia, ierți pe alții, apoi pe prieteni. Dar, domnule, să croncănești? Păi, Ezechia, într-un asemenea hal a ajuns. Doar de ce, dragii mei? Și uitați de ce. Spune el tot în versetul ăsta un pic mai jos. Gemeam ca o porumbiță, lăsați tot versetul 14. Ochii-mi priveau, auzi, topiți spre cer. Închipuiți-vă când Ezechia era pe tron. Bună vizibilitate. Putea privi în stânga, putea privi în dreapta, în spate, în față, unde ar fi vrut, era sus. Îl duce Dumnezeu cu fața la perete pentru că Ezechia ar fi trebuit să privească într-un singur loc și zice Ezechia, în perioada aceea, ochii îmi priveau topiți spre cer. Doamne! Doamne! Dar până atunci, dacă avea un pic de problemă, zicea unui slujitor, băiete, adu apă, băiete, adu nu știu ce, adu mâncarea, sclavii, slujitorii.
Dar îl duce Dumnezeu într-o vale adâncă în care zice, Doamne, nu-l mai putea ajuta nimeni decât unul singur, Dumnezeu. Doamne, sunt în necaz, ajută-mă. Și spunea, ochii ăștia îmi priveau topiți, adică nu mai luam ochii de la Dumnezeu și de la cer. Că dacă nu se îndură, Domnul-s gata de mine, e gata de mine. Știți ce înseamnă lucrul ăsta? Ce ochii-mi topiți spre cer? Înseamnă dependență totală de Dumnezeu. Frați și surori, știți care e marea noastră problemă? Cea mai mare problemă că nu mai simțim atât de mult dependența de Dumnezeu. Știți de ce astăzi sunt atâția oameni dependenți de droguri? Atâția oameni în țări bune, bine dezvoltate, că acolo sunt mai mulți din ăștia, dependenți de droguri. Dependenți de alcool, tutun, dependenți de jocuri de noroc, oameni care își pierd averea la jocuri de noroc. Atâtea dependențe, oameni buni, pe care le-am putea enumera, dar nu le mai enumer. Știți de ce sunt atâtea dependențe? Pentru că lipsește adevărata dependență, dependența de Dumnezeu. Și dacă suntem dependenți de Dumnezeu, de mila, de bucuria lui Dumnezeu, ascultă, nu mai vrei altceva. Zice psalmistul așa, Domnul să-ți fie desfătarea și El îți va da tot ce-ți dorește inima. Păi când am citit versetul ăsta, auzi, Domnul să-ți fie desfătarea, dar îmi plăcea mult a doua parte. Și El îți va da tot ce-ți dorește inima. Dar te întreb eu, o inimă care îl iubește pe Dumnezeu, ce vrea tot? Știi ce vrea? Îl vrea pe El. Și dacă îl vrei pe El, de aici încolo, îl lași pe Dumnezeu să-ți dea ce vrea El, pentru că El știe ceea ce e mai bine pentru noi. Ochii-mi priveau topiți spre cer, Doamne, ajută-mă! Aș vrea să spun cu toată responsabilitatea, dacă în seara aceasta există cineva aici dependent de ceva, dependent de ceva, m-au rugat copiii de câțiva ani, tati, ia-mi un telefon bun. Am spus, dragi copii, nu vă iau. Știți de ce mi-e frică? Mi-e frică că vă îngenunchează într-o zi. Tati, promite-mi! Au făcut promisiuni și în scris, am spus, nu pot, nu că nu văd, tati, nu ne crezi. Am spus, dragi copii, dacă s-ar întâmpla să mergem undeva, nu știu, un câine, să sară să vă, nu câine, un lup, păi ca tată, și dacă n-ai șansă, te bagi între lup și copilul tău. Să frică că te omoară, nu mai contează asta. Și am zis, trebuie să avem grijă să nu vă sfâșie, nu lupul sau ursul. Nu știu, telefonul sau anumite lucruri. Dragii mei, vom sta înaintea lui Dumnezeu în rugăciune seara aceasta. Voi încheia cu cele două puncte. Analizează-ți viața ta. Sunt lucruri în seara aceasta care au o dependență în viața ta, te țin, ai vrut să faci lucruri și nu le poți face. Și ai promis lui Dumnezeu, Doamne, uite, promit că mă schimb, promit că fac, Doamne, promit. Știi ce vrea Dumnezeu în seara asta? Să fii dependent numai și numai de El. Să dea Dumnezeu așa o prezență în viața ta, să simți din toată inima, să zici, Doamne, nu mai vreau nimic altceva decât Dumnezeule, te vreau pe Tine. Te vreau pe Tine. Nu știu, cred că de un an și ceva eram la o mormântare, cred că în Telciu, dacă nu greșesc. Eram împreună cu fratele Pop din Nepos și pentru că slujește acolo, era frig, era în luna ianuarie, cred că 3 ianuarie, și în timp ce trebuia să vină familia, pentru că se ținea slujba de mormântare în biserică, jumătate de biserică era plină, mai trebuia să vină familia și cei îndurerați acolo, cu fratele Pop. Dar un copil, Antonio, era acolo în față, pe prima bancă, încă în față, nu era nimeni, copilul a luat o harfă și a început să cânte cântarea Vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. Să mă iertați? Adică nu dumneavoastră, să mă ierte Dumnezeu. Să mă ierte Dumnezeu că l-am judecat pe copil. Am zis, bă, în primul rând nu l-a pus nimeni să cânte. O luat-l harfa să cânte. Am zis, mă gândeam eu, na, e copil săracul, ce să... Doi. Auzi, zice în cântare, vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu. Oricât ar fi de greu, și eu am zis, păstorul, am zis eu, dar ce necaz are el? Deci când încep să o iei pe ulei, o iei de-a binelea.
Și am zis, dar ce necaz are el? Avea vreo 6-7 ani. Că nu te mai poți opri. Că deja te însoțește Duhul, dar nu știu care Duh. Și oameni buni, l-am judecat de-a binelea. Vine fratele Pop, înainte ca să înceapă slujba, merge la amvon și ia o Biblie și o dă lui Antonio. I-o dă lui Antonio și îmi zice, frate Victor, copilul ăsta de ceva vreme vine la biserică la noi, îi place să cânte. Zice, copilul ăsta e orfan. Copilul ăsta e orfan. Dar zice, cu atâta drag vine și cântă și se roagă, zice, cumva motivează biserica, cum a zice. Ne aduce la Domnul Iisus, copilul ăla. Nu m-am mai mărturisit, să-mi furșineze, spun, frate, l-am judecat. Ce să spui la fratele când te cheamă pe păstor să predice? Păi nu m-o chema să mă spovedesc. Dar ascultați ceva, am plecat din Telciu și până la Bistrița. Și aproape tot drumul am plâns, pentru că auzeam vocea lui Antonio. Vreau lângă Dumnezeu. Vreau lângă Dumnezeu. Dar de ce un copil la 6 ani vrea lângă Dumnezeu? Oricât ar fi de greu, necazul meu, și ascultați, avea necaz greu, era orfan. Avea greu necaz. Și am auzit vocea lui până acasă și am plâns, Dumnezeule, te rog, iartă, mai milă de mine. Și am promis lui Dumnezeu că îmi voi pune frâu gurii. Cât va sta cel rău înaintea mea? Nu te mai amesteca unde nu știi. Și unde știi, nu te amesteca, că Dumnezeu are grijă ce să facă acolo. Un copil la 6-7 ani a zis, Doamne, nu mai vreau altceva. Dumnezeule, te vreau pe tine. Dar, dragul meu, tu care ești bine, ți-o dat Dumnezeu viitor, ți-o dat Dumnezeu biserică frumoasă, ți-a dat Dumnezeu părinți minunați. Ai momente când vrei altceva. Știi ce aș vrea ca în această seară? N-aș vrea ca Dumnezeu să ne îngăduie, să ne ducă în fața unui perete, ca să ne topim ochii spre cer. Știi ce aș vrea? Aș vrea acum în vreme bună, în vreme bună, să spunem, Dumnezeule, dacă simți în inima ta o dependență, oricare ar fi ea, nu te sfii. Strigă la Dumnezeu în seara asta și spune, Dumnezeule, ai milă, și să știți că nu vorbesc doar la tineri, pentru că sunt oameni la 70 de ani care au dependențe, dragii mei, și sunt dependenți de anumite lucruri. Nu contează câți ani avem în această seară, singura dependență să fie dependența de Dumnezeu. Dependența de Dumnezeu. Și vom scăpa, vom fi liberi de toate dependențele din viața asta. Eram la mijlocenii Bârgăului, acolo am început primii 3 ani și jumătate în slujire și printre care am avut și o mormântare. Am fost cu o parte din cor de la Bistrița, ne-am bucurat de prezența lui Dumnezeu și la urmă a venit o doamnă și a spus, atât de mult mi-a plăcut slujba. A fost și foarte frumos, cântare frumoasă, mesaj, frați care au predicat cu har cuvântul lui Dumnezeu. Dar Doamna a avut o singură neclaritate și a zis, totuși e ceva care zice, n-am liniște, zice. De ce nu l-ați dezlegat, a zis? De ce nu l-ați dezlegat? Știți la ce se referea? Că la urmă să facem noi dezlegarea. Și am spus, Doamnă, nu a mai trebuit. Cum nu a mai trebuit? Păi zic, noi am considerat că l-a dezlegat Iisus Hristos, iertându-i toate păcatele. Ori dacă nu l-a iertat Domnul până acum, nu-l mai pot dezlega. Rămâne legat pentru totdeauna. Un pic Doamna a fost așa nedumerită și am citit cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei, va veni vremea când va trebui să părăsești pământul ăsta și te vei duce de aici. Va trebui să plec de aici un om liber cu adevărat. Un om fără alte dependențe. Poți lăsa cu vorbă de moarte să cheame păstorii 10 păstori la predică și la fanfară și cor și tot ce vrei. Dar vreau când plec de aici și când pleci de aici să pleci un om liber cu adevărul lui Hristos în inima ta. Să nu te mai țină nimic legat de glia asta. Dar pentru asta ar trebui ca în seara să spui, Dumnezeule, ai milă de mine. Dumnezeule, dezleagă-mă tu! Dacă simți că ai ceva care te leagă, nu lucruri mari, nu lucruri mari, dar lucrurile mici, zice, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară ușor, lesne.
În această seară, dragii mei, Dumnezeu, nu eu, poate și din această seară să-ți dea cei mai buni ani ai vieții. Probabil că n-au fost răi nici care ai avut până aici, că ți-a dat Dumnezeu și zic slavă lui Dumnezeu. Dar din seara asta, ca tânăr, ca părinte, ca bunic, toți care suntem aici, Dumnezeu ne poate da din seara asta înainte cei mai buni ani ai vieții. Pentru că cei mai buni ani ai vieții sunt anii în care suntem iertați de Domnul. Mărirea lui Dumnezeu. Și sunt anii în care suntem dependenți de El. Binecuvântat să fie Domnul. Vă doresc din toată inima binecuvântarea Domnului. Și cu adevărat, cei mai buni ani ai vieții să fie din seara asta înainte. Amin.